Ioi, că cu grijă, cu grijă am venit în dimineața asta la filmat să nu mă împiedic cumva, să nu cad pe jos, să mă împrăștiu. L-ați văzut pe americanul, pe Joe Biden, ce trânt o tras pe scara avionului. Nu odată, nu de două ori, de trei ori. Nu s-a lăsat, s-a apucat de mochetă, s-a apucat de balustradă și a ajuns în Air Force One. Mă, da, ce ne simțiți americanii? Unul să nu vină să-l ia de sub soară, să-l ia de o aripă și să-l ducă singur, singur, să descurcă singur. Proteza i-a găsit-o a doua zi pe aeroport. Mă gândesc că dacă era Neanelu Cotrocelu, Neanelu Iliescu, la venerabila lui vârstă de cine mai numără ani, nu se lăsa. El dă în primă urca precum o săgeată. Bine, da, el se urca într-un avion Soyuz. Bună dimineața și bine v-am găsit. O săptămână plină de bucurii, de împliniri vă doresc. Faptul că ați intrat aici, la ora 10, luni pe canal, vă dă un plus de energie, un plus de vitalitate. Mulțumesc că vă aflați alături de mine. Este deja calendaristic, astrologic, a doua zi de primăvară. Se vede și parlamentarii și politicienii au început să meargă pe jos sau cu metroul la serviciu. Lasă mașinile încolo, lasă poluarea încolo. Și doamna Turcan de la muncă a mers vineri la serviciu cu metroul. Bine, n-a mers singură, nu și-a luat bodyguard, și-a luat doi fotografi. Să o pozeze din toate pozițiile, bine, era cam îmbrăcată, să o pozeze din toate pozițiile cum merge ea la servici fără să-și folosească mașina din dotare. Tot timpul trebuie să avem grijă la imagine, la meteo, la meteo vreme bună. S-au împăcat două fenomene meteorologice: mirajul cu uraganul. Da, s-a făcut stabur să se împace țancă uraganul cu miraj tsunami. Sunt doi cântăreți. Dacă vă uitați la Acces Direct și la alte emisiuni de gen, îi știți sigur, s-au împăcat și de acum cântă numai muzică de operă, operetă și ușoară. Și atunci te întreb, domnule, la Acces Direct, dacă s-au împăcat ăștia, nu mai dau pe acolo, pe cine să inviți? Și s-a văzut în emisiune, în ultima emisiune, vineri, în studio la Mirela Vaida Băureanu, fostă, a venit o femeie dezbrăcată, cu o cărămidă în mână și a spart studioul pe acolo, a vrut să dea după prezentatoare. Și lumea nu s-a prins. Adică, mi se pare firesc ca într-un studio de televiziune, în anul 2021, când vine cineva în platou în pielea goală, tu să n-ai nicio problemă. Să zici, bă, astea sunt fanteziile lui, asta e ținuta lui, nu și-o fi călcat costumul, a venit și... Da, ce nu face o televiziune de scandal pentru un punct de rating? Asta este. Noi ne mulțumim cu câte o cafeluță primită de la voi pe buymeacoffee.com/nicubendea. De data asta, cafeaua vine din partea lui Tibor. Nodion Sepen, Tibor, și să ți se înlocuiască această cafea cu o vadră de coniac. Vedeți? Dacă dai, ți se întoarce. Vreme bună, vreme bună, domnule. Domnul Ciolacu, domnul Marcel Ciolacu a plantat copaci în Dâmbovița, dar nu în APA Dâmbovița, în județul Dâmbovița. Domnul Marcel Ciolacu a plantat copaci, bravo lui! Nu știu, a cumpărat el puieții, a cumpărat el hârlețul, totuși s-a oprit un pic să vorbească cu presa, știți faza aia cu bănuții, cu bănuții, la conferința de presă de săptămâna trecută, de oriunde băga mâna în sacou, nu mai săreau milioanele, a lămurit problema, zice, domnule, eu nu prea le am cu cardul. Nu le am cu cardul, zice, secretara mea de cabinet a cumpărat de pe internet produse pentru îngrijirea dinților. Mi-a cumpărat, zice, pentru mine. Deci domnul Ciolacu își îngrijește dantura. Și zice, în drum spre conferința de presă, am oprit, am scos banii și am, după conferință, urma să-i dau secretarei mele banii lichizi. Erau ceva milioane, deci domnul Ciolacu are foarte grijă, foarte mare grijă la dantură. E bine, asta înseamnă că are planuri mari, are planuri cu bătaie lungă, să zic așa, în politica românească. Adică, dacă își îngrijește dantura, domnul Ciolacu mai speră să ajungă la Ciolan. Nu odată, ci de mai multe ori. Auzi, mă, ce își cumpără ăștia din Parlament produse pentru îngrijirea dinților. Și noi nu avem ce mânca și ăștia își îngrijesc dantura. Vai, șamar de capul nostru. Vreme bună, vreme de primăvară, vreme... Dacia Spring, ați auzit de Dacia Spring? Bă, ăștia de la Dacia s-au șmecherit. Scot câte o Dacia pe anotimp.
dacă trăia Vivaldi, le și compunea o muzică pentru reclamă. Da, Dacia Spring. Îs curios cum arată Dacia Summer. Dacia e simplă, Dacia Summer. Iei ușile, scos parbrizul și de vară. Dar Dacia Winter, îs curios cum arată. Îți bagă și un urs acolo să te încălzească, să te împingă. Că totuși daciile astea au un specific românesc. Dacia Spring e electrică, e sprintenă, fuge repede. Și oamenii când au văzut, bă, e prețul cel mai bun din Europa la mașini electrice, au precomandat 1500 de bucăți din acest sortiment de Dacia Spring în vreo 4 ore. Dacă nu li se lua curentul, comandau mai multe. Dacia electrică e o chestie așa care, să zic, te ține în priză. Dacia electrică. N-avem noi drumuri, dar o să avem stații de încărcare. Păi unde ne grăbim? Și așa unde ne grăbim, că drumurile sunt cum sunt. Mergi 20 de kilometri, îți mai încarci sticla zău, mai mergi 30 de kilometri, mai oprești să-ți încarci mașina. E foarte bine așa. Nu vor fi multe accidente, că vorba aceea, nici n-ai urcat bine la volan că trebuie să-ți încarci mașina, că asta e problema mare a lor. Cum să înmagazinează curentul în baterie ca să te țină, să te ducă la drum lung. Sănătate, Doamne ajută, o săptămână superbisimă vă doresc. Cafea de pe site-ul buymeacoffee.com/nicubende. Dacia Spring. Ce ne mai trebuie Dacia Spring? Că domnul Nicușor Dan anunță că face tren metropolitan în București. Dacă reușim și noi aici un metro la Cluj-Napoca, le unim la Brașov. Că dacă vorbesc, mă, de infrastructură, de alea, și Bucureștiul acum e cu un picior în carantină. Bucureștiul e la un pas de a fi carantinat. Deși nu se dorește, deși toată lumea zice că nu vrem, să uită acolo pe foaie, se apropie de 6 la mie, carantină. Ce înseamnă carantină? Înseamnă că are umblă săraci din București blindați cu declarații pe la ei, nu? Am și uitat. Să închid iar cinematografele, mall-urile și așa mai departe, despre școli nici vorbă, carantinare. Da, la Timișoara ați văzut? A băgat săracul prefect o hotărâre ceva, să mai scoată un pic din zona roșie, că în zona roșie e îmbanat și a venit domnul Arafat, i-a rupt hârtiuța și a dat el artor din numă, rămâneți în scenariu roșu, în cod roșu, în coadă de pește. Așa vom fi tătă primăvara, dacă nu și la vară. În cod roșu și în coadă de pește situația. Acum mai bagă ceva Pfizer, am văzut ceva Pfizer, mai bagă pe la ABC-urile din sănătate, s-au mai deschis ceva centre. Poate, să vedem ce o să iasă. Poate și guvidul ăsta s-o mai sătura, s-o mai obosit, ne mai lasă, că numai de el se vorbește. Numai de el se vorbește. Vă aștept la comentarii să spuneți, să ziceți ce facem, cum facem. Azi e mare sărbătoare internațională, Ziua Internațională a Apei. Nu sărbătorește nimeni, cel puțin în Ardeal. Asta e un semn de slăbiciune. Faptul ăsta că ai sărbătorii, ai serba Ziua Internațională a Apei, asta e un semn de beteșug. Adică să și bei apă și să te mai și lauzi. Bă, astăzi am băut numai apă. Am băut numai apă, de ce? Păi Ziua Internațională a Apei. Îți aruncă ăștia pălinca în față, du-te mă, tu vii și ne spurci tradițiile și obiceiurile, acum băgăm și pomele la cazan, că știți, toamna să fac prunile și primăvara alea mai tari, cu sâmburi, alea cu sâmburi, merele, perele, perată, caisată, da, în Ziua Internațională a Apei ar fi bine ca toată lumea să aibă acces la apă, măcar pentru dușul zilnic, măcar pentru un spălat pe mâini și așa mai departe. Cât despre uzul intern al apei, dați-mi voie să nu mă pronunț în acest video, că avem destule păreri pro și contra pe această temă. O zi frumoasă în continuare, mulțumesc de urmărire, mulțumesc de subscribe și vă aștept la comentarii. În comentarii vă aștept să mai continuăm și mâine cu ceva subiecte interesante, nu neapărat picante, nu neapărat senzaționale, dar de bun simț și relaxare. Uite că fac ce fac, se vede că e primăvara, domne. Fac ce fac și la final de video îmi iese și o rimă împerecheată. O zi bună și vă salut!
Și trebuie să închizi și filmarea, nu? E, că nu ne poți face pătăți odată.